Au jefuit cu tupeu, în primul rând. Un bancomat din clădirea poliției locale din Castelul, în Constanța, a fost aruncat în aer de hoți cu o bombă improvizată. Ca să șteargă urmele, indivizii au distrus camerele de supraveghere din întreaga localitate. Suspecții sunt căutați de poliție și la această oră. Ora 3:15 dimineața, sediul poliției locale din comuna Castelu. Ținta hoților, bancomatul plin cu bani din exteriorul clădirii. ATM-ul a fost aruncat în aer în doar câteva minute după ce indivizii ar fi montat o bombă improvizată. Explozia a fost atât de puternică încât a devastat clădirea. Tavanul s-a prăbușit peste seif, iar geamurile sediului poliției s-au spart. Surse din anchetă spun că hoții au aruncat bancomatul în aer folosind un dispozitiv cu praf de pușcă. Acesta mai este cunoscut și sub denumirea de Devil Spița. Este cea mai frecventă metodă cunoscută la noi în țară, dar și în alte câteva state din Uniunea Europeană. Din fericire, nimeni nu se afla în clădire. Polițiștii locali nu lucrează pe timp de noapte. Oricum, hoții au știut cum să șteargă urmele. Primul lucru, au venit și au tăiat firele de la cablu și în momentul când s-a deconectat, prin deflagrația care a fost aici, s-a întrerupt întregul sistem de supraveghere al localității. A fost o explozie foarte puternică, deci cine a venit pregătit. Pregătiți, dar fără să-și atingă obiectivul. Anchetatorii au numărat peste 100.000 de lei găsiți sub moloz, dar și bancnote arse. Băieții cred că sunt specialiști care au făcut treaba asta și nu cred că sunt de aici, de la noi, din comună. Treziți din somn, locatarii au crezut că a venit războiul. Am auzit bubuind, dar bubuind tare. Am zis că cine știe. Cum e acum cu... Eu seara chiar îmi trag mașina acolo, tocmai pentru că știu că sunt camere, e protejat. Doar că hoții au distrus întreg sistemul de supraveghere din localitate, astfel că polițiștii nu au avut ce imagini să vizioneze. Tehnicienii urcați pe stâlpi au găsit cablurile tăiate. Și chiar dacă la câțiva metri de sediul poliției locale se află și primăria, nu există pas nici pe timp de noapte. Vă dați seama că după acest eveniment lucrurile se vor schimba. Pe lângă SRI, la fața locului au fost aduși și câini de urmă. Criminaliștii au venit de la București pentru a aduna toate probele. Să fac cercetări în vederea identificării tuturor persoanelor care au participat la săvârșirea acestei infracțiuni. Nu este prima dată când hoții au dat târcoale bancomatului. Spargerile de acest fel au devenit o rutină în ultimii ani. Polițiștii spun că modul de operare e importat din străinătate. Unul dintre cele mai spectaculoase jafuri s-a petrecut în 2020 la Otopeni. 6 indivizi cu cagule au aruncat în aer 2 bancomate din centrul orașului. Până să vină poliția, hoții au reușit să fugă cu un bancomat, dar au pierdut pe drum o cutie de valori. Tot în urmă cu 2 ani, la Galați, un bancomat alimentat pentru pensie a fost spart, iar hoții au fugit cu toți banii. Au fost prinși la scurt timp când încercau să dea o nouă spargere.